Un bărbat de 51 de ani a fost condamnat la 14 ani de închisoare pentru omorul propriului frate. Sentința a fost pronunțată pe 17 iunie de către magistrații judecătoriei Strășeni. Potrivit procurorilor, incidentul tragic a avut loc pe 20 noiembrie 2023. Cei doi frați locuiau în aceeași casă, iar în ziua tragediei ar fi consumat împreună alcool. La un moment dat, între ei s-ar fi iscat o ceartă. În timpul disputei, bărbatul i-ar fi aplicat fratelui său mai mic, care avea vârsta de 47 de ani, multiple lovituri cu pumnii și picioarele, vizând inclusiv fața, capul și cutia toracică. În urma acestor lovituri, victima a căzut pe spate și s-a lovit cu capul de trotuarul din beton. Din nefericire, rănile suferite de bărbat au fost incompatibile cu viața. Acesta a decedat la fața locului. Deși inculpatul a pledat nevinovat, instanța a menținut măsura preventivă a arestului până la intrarea sentinței de condamnare în vigoare. Decizia magistraților nu este însă una definitivă și poate fi contestată cu apel în termen de 15 zile.